cum se numesc medical dinții pe care îi am eu în gură. Atunci când ai mers la medicul stomatolog, sigur ți s-a întâmplat să ți se spună îți voi face un tratament de canal pe molarul 1 superior. Și stai să te gândești ce înseamnă molar, ce înseamnă 1, să nu mai zicem că nu știm ce înseamnă de fapt tratament de canal. Nu este nicio rușine că nu știi. Până la urmă și noi am învățat asta în facultate, nu e ca și cum ne-am născut învățați. Spre surprinderea multora, un medic stomatolog se poate referi la o măsea, în termenul popular, ca la un dinte. Adică dacă eu spun am lucrat la dintele X, mă pot referi că am lucrat la o măsea. Dinții noștri poartă denumirile astfel. Cei de jos, din față, sunt incisivi centrali inferiori. Voi începe cu mandibula. După incisivii centrali inferiori, se află incisivii laterali inferiori, pentru că se află în lateral și sunt inferiori. După incisiv urmează caninii, cei ascuțiți. Avem doi. După canini avem premolari, câte 2. Premolar 1 inferior și premolar 2 inferior. După ei urmează molarii, da, măselele se numesc molari și noi avem 3. Molarul 1 inferior, molarul 2 inferior și molarul 3 inferior, care este de fapt măseaua de minte. Exact aceeași regulă se aplică și pentru dinții superiori, adică avem așa: incisiv central superiori, cei din față; incisiv lateral inferiori, cei care se află în stânga și în dreapta celor centrali. După ei urmează caninii, cei ascuțiți. După canini, câte 2 premolari, pe o parte și pe alta. Premolar 1 superior, premolar 2 superior. Și pe urmă urmează câte 3 molari. Molar 1 superior, molar 2 superior, molar 3 superior, care este măseaua de minte superioară. Deci, data viitoare când te vei duce la medicul stomatolog și îți va spune am efectuat o obturație pe premolarul 2 superior, vei ști și tu la ce dinte s-a lucrat.